Tine. Ia acasă. Mergi acasă? Ia. No, las că e bine. Ți greu căruțul? Nu. Nu ți greu, așa-i? No, las că e bine. Îți dau o țigară. Vrei o țigară? Nu bine. Nu pipi. No, bine, bă, prietene. Domnie tali. Eu pip. Îi dau până mea să pe urechi. Domnie tali unde a spus. La Cărpiniș. Ia. E. Îți pare rău după Ion? Ia. E. Dumnezeu să-l ierte. Nu știu tu, eu la lucru. La m-am văzut întins în patria acasă sau dimineața la bier. Eu văzut oameni. Când am văzut fumuier la Vasile și Vasil, mai eu nu l-a adun. Un țigan cu barbă, cu mașina de Petru nu fost. Curte o dau cu tâmpla de Petru țăia. No, las că e bine. Lopul pe burtă n-am știu eu. Știam cu culiță. Ne auzim, bă, Ion. Salut. Salut, George. George, salut.